Bun venit tuturor! Cui îi este dor de pică card etalarea? Alegeți acum și să vedem care sunt energiile voastre și ce veți avea pe viitor. Haideți să vedem. Începem cu primul pachet. Voi pune celălalt pachet lângă și să începem cu primul pachet, să vedem ce avem aici pentru voi. Ce ar trebui să știți? Deci, pentru primul pachet, ce trebuie să știți? Magicianul, prima carte. Asta înseamnă că puteți transforma viața voastră exact așa cum vă doriți. Aici aveți îndrăgostiții, avem regina de bâte, 2 de bâte. Posibil la veștile pe care le aveți nu știți exact în ce direcție să mergeți, dar eu v-aș spune că doiul acesta de bâte pot fi niște idei noi pe care ar trebui să le explorezi, pe care ar trebui să le folosești pentru a avea un succes financiar și nu pentru a-ți pierde timpul. Deci aici îți spune că trebuie să iei neapărat o decizie importantă. Iar regina aceasta de bâte este de fapt energia ta. Vei fi foarte activă. 10 de spade, pașul de spade și 3 de monede. Va trebui să muncești foarte mult, dar ceva se sfârșește aici. Vom vedea imediat. Aici avem Hierofantul, o încăpățânare blândă, să-i zicem, pașul de bâte și 5 de bâte. Va trebui să lupți foarte mult. Și mai ales dacă vei lupta în general, cu societatea, cu cei care ar trebui să te sprijine, dar cu siguranță vei lupta foarte mult. Iar aici aveți 3 de cupe. Cu alte cuvinte, succesul vine și oportunitățile vin după o muncă asiduă. Vreau să văd ce vrea să ne spună 10-l acesta de spade. Asul de cupe. Poate unii dintre voi ați trecut printr-o perioadă mai rece, cei care aveți pe cineva în viața voastră, dar aici vi se promite de fapt ceva extraordinar de frumos, o poveste de dragoste. Și e posibil să se manifeste, dar pentru unii, cei care nu sunt interesați pentru așa ceva, să știți că are de a face cu o idee extraordinară. Este ca și cum duci lipsă de idei, duci lipsă de pace, de liniște interioară, nu te poți concentra, nu te poți gândi la nimic, pentru că sunt atât de mult problemele încât efectiv te-au îngenunchiat. Zece de monede. Gândul tău ar trebui să fie la ceva la care să prosperi, dar nu cu un câștig imediat. Trebuie, în schimb, să iei pur și simplu acel scop și să lucrezi numai pe acel scop pe care vrei să-l atingi. Echilibru. Mai întâi de toate este echilibrul energiei tale. Deci nu te mai duce spre ceva la care poate ai studia, ceva la care vrei ca să faci. Nu. Lasă mintea să încerce să facă ceva practic.
Pentru că atunci vei realiza că entuziasmul, fericirea ta, de fapt, îți va aduce un cadou în viață, o idee la care nici măcar nu te-ai gândit. Roata. Roata se schimbă în favoarea voastră, e un nou început. Poate pentru unii dintre voi a trebuit să se încheie ceva pentru a începe ceva nou. Vedeți voi acest as de bâte aici. Posibil să fie cu 10 acesta de spade, o schimbare de job. Nu pentru că vroiai să schimbi jobul, ci pentru că pur și simplu poate s-a închis compania respectivă sau există niște probleme și vrând nevrând vei schimba locul de muncă. Dar în momentul în care ai de-a face cu o echipă de oameni, va trebui să susții acea echipă de oameni, chiar dacă tu știi că vei pleca de acolo. Pentru că aveți un 3 de monede. Hierofantul. O oportunitate care vi se oferă, 8 de cupe, plecați dintr-o situație precară, iar aici regele de monede. Luptați pentru asta. Dacă eventual aveți de luat niște examene sau un test sau un interviu, mergeți, să nu vă fie teamă, să aveți încredere în voi. Și întotdeauna când mergeți la un interviu, deschideți mâinile, închideți ochii, îndreptați spre direcția est și chemați toți strămoșii voștri cu mâinile să meargă cu voi, că aveți nevoie să luați acel interviu. Și întotdeauna alegeți ce este mai bun. Nu neapărat să fie un salariu bun, să aibă un program la care tu știi că ai timp și pentru viața ta. Muncind ca un sclav, nu te vei folosi de banii respectiv, te îmbolnăvești. Iar aici regele de monede îți spune, luptă pentru ce vrei să ai, pentru că vei avea. 3 acesta de cupe sunt finanțe, succes, 7 de spade. Vei afla ceva care unii au încercat să poate să pericliteze afacerea ta sau genul acesta de energie. Dușmani, pentru că aveți 5 de bâte. Pot fi colegi, pot fi prieteni, poate fi oricine. Dar în momentul în care vrei să faci o schimbare, nu mai spuneți la nimeni. Nici vouă înșivă când vă uitați în oglindă. Pentru că invidia este mare. Ai puterea să faci orice. Mercur îți dă puterea aceasta. Ai cartea gemenilor, care îți spune ia o decizie în viața ta. Pentru binele tău 10 de monede și binele familiei, pentru că 10 de monede ține de familie. Nu te gândi la alții, pentru că nimeni nu se gândește la tine. Pentru unii dintre voi, Hierofantul poate are de-a face cu o comunitate în care trăieți, ceva de genul la care poate e diferit de cultura voastră, dar pentru unii dintre voi posibil chiar să vă gândiți la o relație pentru totdeauna, o căsătorie. Deci pentru unii dintre voi posibil să se schimbe ceva ca statut social și să aveți un mare noroc. Dar poate fi, de fapt, și ceva spiritual care vă ajută instant. Poate unii chiar vă rugați.
Și iar am Hierofantul. Știți, uneori oamenii se roagă și au impresia că în momentul în care se roagă, ceea ce își doresc ei, Dumnezeu trebuie să le dea. Vedeți aici, mesajul vă spune din start că Dumnezeu îți dă ceea ce trebuie să ai, nu ceea ce vrei tu. Fiecare are o karmă, o cruce de dus, să-i zicem, da? În fiecare an vă merge într-un fel sau altul, bine sau rău, sau ce ar trebui să știi să faci remedii. Lucrurile acestea le voi spune în webinar. E pur și simplu, vă învăț cum să vă calculați ce trebuie să știți pentru a încerca să vă meargă anul bine, chiar dacă vi se spune că nu e bun anul ăsta pentru tine. Problemele vor fi aici, aici, aici. Mai ales atunci când ai de-a face cu Hierofantul, ai de-a face cu religie, ai de-a face cu o comunitate, ai de-a face cu niște taxe care nu le poți da la stat. Dar în momentul în care se aplică niște remedii și remediile respective sunt făcute de tine, nu de altcineva, sau prin intermediul tău, este imposibil să nu se schimbe ceva în viața ta. Bineînțeles, această etalare poate fi oricând în YouTube, dar cei care doresc într-adevăr să vadă care este energia anului și cum se pot auto-ajuta, vă recomand să veniți. Sper să fie 4 ore, dar cred că o să fie mult mai mult de 4 ore, cei care mă știu și cei care au venit întotdeauna. Dar veți învăța lucruri frumoase care vor rămâne, vor dăinui. Nu veți învăța ceva care ați venit, ați fost prezenți pentru, știu eu, 4 ore, 2 ore sau cine vrea să stea până la sfârșit, care nu știu cât va fi. Și orice tip de ajutor va fi acolo. Ajunge doar să înțelegi esența și esența vieții. Haideți să vedem astea de aici. Ia să vedem aici ce energie generală aveți. Deci eu acum pe moment vă spun să nu vă schimbați jobul, dar posibil pentru unii dintre voi să se întâmple ceva la job sau poate chiar schimbați ceva pentru că așa vi se impune. Prințul de vară, romantic, captivant, dramatic și flirt. Deci, pentru unii dintre voi vă îndrăgostiți instant, dar poate vă îndrăgostiți și de o anumită slujbă, știți voi? Vă spune să fiți realiști. Dacă eventual vă îndrăgostiți, ciupiți-vă ca să vedeți că, într-adevăr, voi sunteți acolo și niciodată nu se știe. Dacă acel cineva care vine pentru voi este pentru a vă propulsa într-o carieră mai bună, într-o viață mai bună sau pur și simplu pentru a vă schimba statutul respectiv. Mare atenție! Mare atenție la ce spun. Aici îți spune asul de primăvară. Este timpul să acționezi. Aici este visul tău. Aici este cariera ta. De ce am spus mare atenție? În momentul în care te îndrăgostești, atunci cu mintea și cu inima, nu mai vrei să mergi într-o carieră care poate ți-ar cere să mergi peste hotare. Pentru simplu fapt, pentru că ceva s-a schimbat în viața ta. Mare atenție!
Dacă vrei într-adevăr să ai șansa vieții tale, aici îți spune că este. Iar aici este lumea, o călătorie, un succes extraordinar de mare. Aici îți spune că ești liber să mergi în orice direcție și poți fi acest rege de monede. Și cu dragostea cum vom sta? Haideți să vedem. Mai întâi va trebui să vindeci niște răni, iar aici factorii religioși poate nu neapărat împiedică, dar pur și simplu îți spune să ai răbdare, pentru că nu știi niciodată. Și încă o dată vi se spune că este o nouă iubire, o nouă dragoste care vine în viața voastră. Dar încă ceva, acea nouă dragoste poate fi orice. Numai bine, la revedere și mergem la cea de-a doua etalare. Am ajuns și la cel de-al doilea pachet. Ia să vedem ce avem aici pentru voi. Ce ar trebui să știm aici? Ce ar trebui să știți? Ce vă rezervă viitorul? Finanțe, carieră, moartea, o schimbare majoră, o transformare, cavalerul de cupe, 3 de cupe. Posibil pentru unii dintre voi să mergeți la o petrecere sau împreună cu cineva sau pur și simplu este un succes care vine din ceva în care ați făcut în trecut. Judecata. Din ceva în care ați făcut din trecut. Judecata. 4 de săbii. 10 de cupe. Vreți să petreceți mai mult timp cu persoana iubită sau cu familia. Vreau să văd despre ce este vorba aici cu moartea și judecata. Opt de monede. Iar aici avem 5 de cupe și luna. 7 de spade, 7 de cupe, carul. Deci, mare atenție, să știți că dacă veți merge să faceți un test, o specializare, nu vă va ajuta cu absolut nimic. Asta vă spun aici. Oportunitățile sunt multe, dorința este mare, dar vor fi niște bani aruncați. 7 ăsta de spade, dacă vă spune cineva. 8-ul acela de monede este să cercetați, este să vedeți unde ați făcut o greșeală sau ce ar trebui să știți pentru a schimba ceva. Carul, regele, împărăteasa și 9 de monede. Ia uitați-vă aici ce frumos e. Planurile pe care tu ți le faci îți aduce abundență, nimic altceva nu ți aduce. Cu alte cuvinte, tu ar trebui să îți pui atenția pe ceva la care cu siguranță îți va aduce un proiect de lungă durată, din care să scoți bani. Noul ăsta de monede, împărăteasa, regele de bâte. În primul rând aici este foarte multă energie a lui Marte. Posibil pentru unii dintre voi să vă cumpărați o casă nouă sau un teren, iar aici împărăteasa este ceva la care veți construi, veți face. Împărăteasa este Venus. Poate fi interiorul casei. Pentru unii, împărăteasa și carul poate fi o mașină. Este ca și cum totul vine odată.
Aici sunt planurile pe care vi le faceți. Sunt niște cheltuieli, dar în momentul în care voi aveți planurile respective, cu siguranță se va întâmpla. Aici este o nemulțumire psihologică, nu știți dacă veți trece peste asta, dar veți trece. Ce este important este că veți trece. Nimic nu este imposibil. Să vedem ce avem aici pentru voi. Și orice ați avea ca secret sau ca plan, o țineți pentru voi. Numai pentru voi sau voi cu partenerul vostru, nimeni altcineva. Pentru că aici vă spune să nu vorbiți. Este cartea Scorpionului. 4 de spade. Este Pluto. Trebuie să ascunzi. Dacă eventual apare cineva în viața voastră din trecut, trebuie să menții respectul și o linie. Nu da voie să intre în viața ta. Acum ești fericit așa cum ești. Nu da voie să ți se disturbe, să zicem, viața ta. În primul rând, patrul ăsta de spade poate fi vorba despre probleme de sănătate. Dar aici îți spune că în momentul în care realizezi că de fapt trebuie să te odihnești, că trebuie să transformi ceva cu tine, ceea ce asta este. Cartea Scorpionului îți spune transformare, nu degeaba este în casa 8-a și invizibil. O transformare sub orice formă. Poate că trebuie să faci o dietă, poate că trebuie să faci ceva la care să ai grijă de tine, de sănătatea ta. E ca și cum revine o problemă pentru că acea problemă nu a fost, de fapt, rezolvată. Oricare ar fi. 2 de bâte. Vă gândiți la ceva nou, dar nu o faceți încă. E ca și cum îmi doresc mai multă energie, îmi doresc ceva să fac, dar parcă nu am puterea să o fac. Cavalerul de săbii. Din senin poate te cerți cu cineva sau din senin fie te cerți cu un partener de afaceri, din senin te cerți cu partenerul tău din casă, din senin îți vine că nu știu ce s-a întâmplat, dar e ceva la care de fapt nu este concret. De aceea îți spune, ai răbdare. Ai răbdare, pentru că 10 de cupe, 4 de spade, este exact ca un moment de pace și liniște în familie. E un moment în care, în sfârșit, vrei să fii cu ai tăi, chiar dacă este o vacanță de o zi sau 2. Într-un loc simplu, nimic mai mult. Aici sunt, să zicem, sunt lucruri pe care sau ai investit, să zicem, în care te simți în siguranță, chiar dacă acele lucruri care vin încet, încet, rezolvările sau ceea ce vinzi sau în ceea ce investești sau planurile pe care le faci. Dar au o anumită securitate, să zicem. Vin încet, încet, dar vin. 3 de cupe. Pajul de săbii. E un fel de a spune, îți dorești mai multe informații, îți dorești să faci mai multă comunicare sau poate unii dintre voi ar fi bine să folosiți internetul, comunicarea, felul în care vorbești. Mare atenție, cavalerul acela de săbii îți spune că uneori poți fi mai răstit sau mai rece cu ceilalți sau poate chiar un mesaj, un comentariu care îți va aduce probleme. Nu-i nevoie. Exprimați-vă voi înșivă cu voi înșivă, dar nici într-un tip de comentariu și nimic care are de-a face cu din afară. Regele de bâte. Ți-am spus eu că vine înapoi, revine cineva în viața voastră. Dar vedeți voi acest rege de bâte, să sperăm că este un prieten bun care vă îndrumă către ceva mai bun și nimic altceva.
Vă doriți o vacanță. Aveți energia reginei de săbii. Tăiați și spintecați. Sunt corectă. Dar efectiv nu stă în fața mea. Pentru că nu prea ai cu cine. Cinci de cupe, 3 de bâte. Vă faceți planuri mari și e posibil pentru un nou început, un nou job, ceva la care voi vă gândiți de foarte mult să o faceți, dar încercați să găsiți mai multe idei. Veți fi ajutați, dar nu vă puneți baza pe cineva care cândva a fost acolo pentru voi. Ca regina de spade să știți că aveți o putere mai mare decât un judecător și chiar un împărat. Deci vă sfătuiesc totul să fie așa cum voi doriți și faceți planurile în detaliu pentru orice. Pentru că vă va atrage atenția ceva aici care într-adevăr ar trebui să schimbați în viața voastră. Sau mai bine zis, să le arătați celor din jur că nu mai sunteți persoana care ați fost cândva. Cred că asta este cel mai bun înțeles aici. Puteți fi cea mai iubită persoană, puteți fi o persoană care iubește foarte mult, iubitoare, dar dacă va călca cineva pe papuc, iese regina de spade la iveală. Planurile le veți face în detaliu. Aici văd că în momentul în care voi faceți ceva în detaliu, pur și simplu, orice dețineți voi, că este o planificare la locul de muncă, că este un plan pe care îl face, că este afacerea voastră, că vreți să investiți în ceva, merge la o cotă maximă. Ați trecut printr-o dezamăgire în dragoste și acum suflați în iaurt. Dar acum este momentul să vă luați zborul către ceva extraordinar de puternic și de mare. Aici veți face economii, să știți. Odată ce veți face economii, ar fi bine să le păstrați undeva. Și încă o dată anunț cei care vor, bineînțeles, știu că acest videoclip poate fi văzut și peste mult timp, dar webinarul pe care îl fac este un webinar care îți arată de fapt planeta care îți guvernează anul. Și bineînțeles în funcție de planetele de pe harta ta, da, așa, îți vor spune multe. Știu că mulți poate care vin nu au idee de astrologia vedică, dar odată ce îți spun în practică, în ceva simplu care să te pot ajuta, cu siguranță vei realiza că trebuie să faci niște schimbări și poate chiar un simplu remediu te va ajuta enorm. Vreau să știți că înscrierile vor fi până în ziua în care va fi webinarul. Ce energie aveți aici? Lumea. Un succes extraordinar. Iată cine deveniți voi. Dacă luați în considerație să fiți această regină de săbii. Aveți libertatea să faceți orice. Fii asertiv, din start îți spune. Chiar dacă vine cineva să te ajute în ceva, exact ca acest rege pe care îl văzusem noi înainte, fii asertiv. Nu împărtăși cu ceilalți. Lasă că nu poți să iei o decizie, lasă că nu poți acum, poți să faci orice.
ești liber să faci orice. Nimeni nu te ține pe loc, decât timpul sau indecizia ta. În dragoste, pentru cei care doresc să afle, fii atent la ceva la care poate nu ai fost atent până acum. Ce spuneam un pic mai înainte de 3 de săbii, ceva care vine cu o reconciliere, dar pentru unii dintre voi vine chiar cu o căsătorie, dacă sunteți pregătiți, bineînțeles. Dar fii atent! Acum este momentul vostru să reușiți în carieră. Acum. Tot ceea ce depuneți voi acum e posibil să dea rezultate, poate, într-o perioadă de timp mai mare. Să zicem că ce faceți voi acum va fi posibil să luați acea abundență peste o lună, 2. Da, va fi. Pentru că asta îți spune aici, să fii asertiv, să muncești și să tragi totul așa cum vrei tu, așa cum tu dorești. Ce vrea să-ți spună să fii atent la stegulețele roșii? Ceva care îți atrage atenția și realizezi că de fapt nu este un adevăr sau ceva care până acum poate nu ai dat atenție. Pentru unii poate fi o reconciliere, pentru unii poate fi întoarcerea unei persoane din trecut, pentru alții poate fi chiar dorința de a fi împreună cu cineva, dar având în vedere că avem o regină de spade, veți face poate chiar un contract nupțial. Eu vă doresc numai bine, fericire, vă aștept cu mare drag la webinar. Puteți să puneți întrebări. Sper să fiți cât mai mulți și să încerc să ajut cât mai multă lume. Numai bine, la revedere! Ne auzim!